Bună ziua, oameni! Astăzi vă voi prezenta cum se face aerisirea corectă la instalația de răcire a motoarelor din grupul VAC. În cazul de față avem o Skoda Superb 2.0 TDI Euro 6 din 2016. Acest motor vine echipat cu 3 pompe de apă, 2 electrice, una pe față, una pe spatele motorului și una mecanică acționată de cureaua de distribuție. Pentru această procedură avem nevoie de 3 lucruri. 1. Acest bidon cu antigel combinat cu apă distilată, densitatea fiind măsurată la undeva între minus 35 minus 45 de grade. Numărul 2. O pompă de vacuum și numărul 3 și nu în ultimul rând testerul auto. Această procedură conține 3 pași mari și simpli. Pasul numărul 1, care se face întotdeauna cu motorul oprit, este să golim radiatoarele, conductele și vasul de expansiune de antigel. Pasul numărul 2 este să conectăm pompa de vacuum la vasul de expansiune al mașinii și acest furtun băgat în bidonul de antigel. Astfel, vacuumând instalația, mașina își va trage antigel din vas. Odată ce s-a umplut instalația, începe pasul numărul 3, și anume acela de a porni motorul, de a ne conecta cu testerul auto, cu mufa OBD, mergând la aplicația, la funcția de aerisire instalație de răcire. Îi vom da play și așteptăm ca motorul să își facă singur aerisire. El se va tura singur, își va crește temperatura la 90 de grade, își va deschide pompele de apă, cele electrice, și așa se aerisește motorul. Aceasta este procedura corectă de aerisire a instalației de răcire. Sunt convins că mulți nu respectă această procedură din N motive. Ori nu au timp, din confort, ori nu au sculele necesare, sau merg pe premiza merge și așa. De multe ori, această procedură nu o găsim în autodata sau în documentația tehnică. De aceea avem nevoie de training-uri, școlarizări, cursuri, pentru a ține pasul cu tehnologia aceasta care avansează într-un mod alert. Pentru procedura aceasta, noi am primit sprijinul colegului nostru Mihai și țin pe această cale să-i mulțumesc. Sper că v-a fost de folos acest video și să-l puneți și dumneavoastră în aplicare.